De zile de vorbi lucruri serioase, de spart boxe în case cu de femei frumoase. Nu înseamnă băutură și jointuri, dar mereu o să miros la băutură și jointuri. UG, pe teme te-am învățat să vrei, te-am învățat să iei fără să ceri când vrei și să mă piși pe ei toți, că nu înseamnă nimic, nici morți. Toți ăștia care cred că se vorbește pentru toți, vorbeam și nu vorbe înainte multe curbe. Spuneam cum trăiam pe un pitare de tobe, vorba nu vorbi de cum era. Spune cum e, dau încă suflet, zic bine băi, ca tu pe tine. Ce nu mai merge treaba, treabă-te de ce? Că vorbești, nu simt să moară, mă, da băi. Iubesc vrăjeala asta, mă iubește, o respect. Mi-a dat viață, nu pastile, mai vreau 5.000 de zile, eu. Adu fetele goade, spă șampania. Că drumul la putere să se audă muzica. Volum în microfoane ca să zicem ceva. Încă 5.000 de zile pe UG Mafia. Atenția la maxim, radarele sus. Acum dă tare în boxe, fică am ceva de spus. Pune bucătar, mirodenie n-a luat, ca să iasă treaba așa cum trebuie de fapt. Suntem mafia din Pantelimon. Știu, avem exact ce trebuie când dăm la microfon. Concurența vede ea că fără speranța și dispare repede ca flotat din Constanța. S-au grăbit unii să ne pună cruce. Hai să mor florile, cine le aduce? Veteran la fel ca Dorotei, în război ca pute. Campion pe viață cu noi, nimeni nu se pute. Am jurat până la moarte de când băteam Maidanul. Pace pentru Pintea aia din Nică și Vivanu. 5.000 au trecut 5.000 de zile. Vreau să scriu următoarele 5.000 de file. Adu fetele goade, spă șampania. Că drumul la putere să se audă